Mă numesc Rodica Băcioaie, sunt consilier județean și reprezint orașul Plămânzi și zonele limitrofe în Consiliul Județean. Și sunt la al doilea mandat și în mandatul trecut am făcut nenumărate interpelări în Consiliul Județean privind nevoia stringentă de apă a cetățenilor, pentru că de ani buni, cred că sunt vreo 7 ani de acum, de când în fiecare vară flămânzenii au doar câte 2-3 ore de apă pe zi, dar acum lucrurile au mers într-o direcție extrem de gravă și sunt la a doua săptămână de când nu au apă. Eu am avut intervenții în Consiliul Județean, dacă veți da o căutare pe Google, a Băcioaie Rodica Apă la Flămânzi, veți găsi și presa a semnalat aceste intervenții ale mele, inclusiv video, în plenul ședințelor, în care am discutat direct cu domnul fost director Albert Tănase, care nu avea decât o singură explicație, că conducta către Flămânzi este subdimensionată și că nu există posibilitatea de rezolvare decât printr-un proiect de anvergură care va duce la înlocuirea conductei. Ori eu i-am cerut eu și flămânzenii să facă în așa fel încât flămânzenii să nu fie discriminați. Această conductă a fost făcută inițial pentru orașul Flămânzi. De-a lungul timpului s-au racordat la această conductă toate localitățile, tot Novapa Serva a dat avizele necesare pentru racordare. Ei trebuiau să aibă un calcul făcut atunci când au dat avizele. Foarte mulți oameni acum s-au extins și au făcut solarii, există o zonă de piscine, astfel încât la flămânzeni apa nu mai ajunge nici pentru necesitățile de bază. Oamenii nu au apă nici pentru toaletă, nici pentru spălatul zilnic, nici pentru gătit, pentru absolut nimic. Eu sunt solidară cu flămânzenii. Cu noua președintă a Consiliului Județean am discutat chiar la ultima ședință din luna iunie și am rugat-o frumos și am spus: doamnă, știu că sunteți pentru oameni, vă rog, nu vreau să fac o declarație politică, publică, vă vorbesc uman acum. Am discutat cu dumneaei într-o discuție, nu în plen, ci în particular. Am cerut o audiență în prezența domnului vicepreședinte. Dumneaei mi-a zis că va găsi o soluție și că îl va trimite pe noul director, că este un director nou la Nova Apa Serv, să evalueze situația. Ori, uitați, a trecut deja luna, oamenii sunt disperați și asta este soluția extremă pe care au găsit-o flămânzenii, să se facă auziți. Eu sunt vocea lor în Consiliul Județean, dar vă spun, de fiecare dată mi s-a spus că nu se poate. Mai mult am insistat de-a lungul timpului pentru repararea avariilor, acea conductă, pe lângă faptul că a alimentat toate localitățile de la Botoșani până la Plămânzi, era și spartă în foarte multe locuri și existau foarte multe pierderi și la insistențele noastre și a colegilor mei consilieri, măcar au mai încercat să limiteze o parte din avarii, ce nu a fost însă suficient, pentru că încă conducta fiind șubredă și din azbociment, și acest lucru l-am ridicat în Consiliul Județean, pentru că azbocimentul este un material cancerigen care este interzis a se folosi de către Uniunea Europeană și totuși noi am vrea chiar și prin această conductă să ajungă apa la Flămânzi. Sunt alături de flămânzieni și încerc prin toate pârghiile pe care le am să-i ajut. Dar după cum se vede treaba, reprezentanții Nova Apa Serv sunt cei care trebuie să găsească o soluție astfel încât apa să ajungă în mod, dacă nu egal, cel puțin să ajungă la toată lumea, să ajungă la toată lumea apa, la toți oamenii, că altfel noi ne considerăm discriminați. Eu chiar am vrut să fac o intervenție la Consiliul Național de Combatere a Discriminării pe această temă
Și cred că dacă nu se rezolvă, o voi face. Trebuie să existe pârghii. Pentru mine nu există, nu se poate. Deci există soluții pentru orice problemă, dacă se dorește. Adică nu unii să se scalde în piscine și alții să nu aibă apă pentru igiena zilnică, chiar și în pandemie.